Bine ai venit pe canalul Asus România! Dedicăm acest clip gamei de laptopuri ZenBook 14X OLED, o gamă care și-a făcut debutul pe piața românească la începutul lui 2022. Vorbim de o gamă căci avem două modele similare, UX 5400 și UX 5401. Diferența dintre ele se ascunde nu în ultima cifră, ci în touchpad. Avem pe UX 5400 un screenpad, ecranul secundar care poate adăuga productivitate în activitatea ta, iar pe 5401 avem numberpad, tastatura virtuală care simplifică introducerea de date numerice. Pentru o imagine completă îți spun că ambele au procesoare Intel Core din generația A11-a, dar avem și UME 5401, o variantă cu AMD Ryzen din seria 5000. Specificațiile tehnice vor particulariza și mai mult aceste modele. UX 5400 cu screenpad poate avea, pe lângă placa video integrată, un Iris Xe, un chip grafic dedicat, anume Nvidia GeForce MX 450 cu 2 GB memorie VRAM. Carcasa e comună celor trei variante. E realizată dintr-un aliaj de aluminiu. Greutatea totală a unui laptop de acest tip e de aproximativ 1,4 kg. Avem însă culori diferite. UX 5400 cu screenpad poate fi Pine Grey, cum e acesta, sau Lilac Mist, în timp ce UX 5401 cu numberpad e doar gri. În același timp, ediția cu AMD este de o culoare mai închisă, Jade Black. Acestea fiind spuse, mă voi concentra acum pe UX 5400 varianta, așadar cu screenpad, modelul pe care l-am inclus în lista celor mai bune laptopuri din 2021, căci în 2021 a fost el anunțat, laptopuri pentru productivitate în mișcare. Dacă vrei să afli mai multe, intră pe TechInStyle, vei vedea linkul în descrierea acestui clip pentru a afla ce alte modele mai figurează în acest top. ZenBook 14X OLED este un laptop subțire, ușor și compact. Este dotat cu un ecran principal OLED tactil care cunoaște două opțiuni, cu rezoluție 4K sau 2,8K, cum se prezintă acesta. Designul este Nano Edge, ceea ce înseamnă că avem niște margini aproape invizibile. Avem numai 3 mm pe stânga și dreapta. Raportul ecran-corp este de 92% și face ca imaginile redate să fie și mai captivante. Formatul imaginii este 16:10, adică avem mai mult spațiu pe verticală pentru o bară de meniu suplimentară, comparativ cu un format 16:9. Panoul OLED e validat Pantone pentru acuratețea redării și avem o certificare VESA Display HDR 500 True Black, având o luminozitate care urcă până la 550 de nits. Așadar este foarte luminos. Afișează în același timp un negru pur și cele mai vii culori, acoperind 100% gama de nivel cinematografic DCI-P3. Timpul de răspuns al acestui panou e de numai 0,2 milisecunde, iar contrastul este de 1.000.000:1. Tehnologia OLED îmbunătățește fidelitatea vizuală, dar în același timp protejează ochii prin reducerea cu până la 70% a emisiei de lumină albastră dăunătoare. Vei putea găsi pe canalul Asus România mai multe clipuri despre comparații între OLED și LCD. Ecranul ZenBook 14X OLED se rabatează complet cu ajutorul unei balamale ErgoLift 180 de grade. În acest fel vei putea partaja foarte ușor conținutul de pe ecran cu colegii de birou. În pozițiile intermediare, ca aceasta, balamaua înclină tastatura. O înclină la un unghi care este mai confortabil pentru a tasta. Așa cum spuneam mai devreme, UX 5400 este dotat cu procesoare Intel Core. Avem aici un i7 1165G7 din generația A11-a. Performanțele lui sunt îmbunătățite mai departe prin AIPT, adică acronimul pentru Asus Intelligent Performance Technology. Oferă 3 moduri de funcționare pentru ventilator. Alegerea unuia se face fie din aplicația My Asus, fie apăsând simultan tastele Fn și F. Atunci când ai task-uri complexe, alege modul de operare Performance. AIPT poate mări semnificativ performanțele procesorului, menținându-l constant la un TDP de 40 de W, iar când vrei un laptop mai silențios, atunci când vizionezi un clip
sau când navighezi pe internet, poți opta pentru modul Whisper. Acest mod reduce turația ventilatorului pentru a genera un zgomot de numai 22 de decibeli. Laptopul dispune de placă video integrată, cum spuneam, Iris Xe, care îți permite în pauze să te poți juca light în Full HD cu până la 60 FPS-uri. Anumite configurații au însă și acel GPU dedicat, Nvidia GeForce MX 450 cu 2 GB memorie video. Atunci când e selectat modul Performance din AIPT, performanța plăcii video poate crește cu până la 20% comparativ cu modul standard, fiind crescut TGP-ul. În privința memoriei RAM, vei putea opta pentru 8 sau 16 GB. Vorbim de o memorie LPDDR4X, tactată la 4266 de MHz, care este integrată pe placa de bază. Datele sunt stocate pe un SSD NVMe pe interfață PCI Express 3.0 X4 cu o capacitate care crește până la 1 tera, iar vitezele de transfer pot urca până la 3500 MB pe secundă. ZenBook 14X OLED este pregătit pentru a utiliza dispozitive periferice de ultimă generație. Avem toate porturile necesare, inclusiv două Thunderbolt 4 USB-C, care au suport pentru încărcare rapidă, transfer cu viteză de până la 40 Gb pe secundă și extinderea imaginii pe două monitoare externe 4K UHD. Acestora li se adaugă și o ieșire video HDMI 2.0 și un port USB 3.2 generația a doua tip A. Avem și un cititor de carduri microSD pentru a putea transfera rapid fișiere de pe telefon. Laptopul are Wi-Fi 6, prin urmare vei putea atinge cele mai mari viteze de transfer în rețeaua fără fir de clasă gigabit. Autonomia laptopului poate ajunge până la 8,3 ore. Bateria are 64 Wh și se poate încărca rapid prin USB-C cu un adaptor care vine în pachet și are 100 de W. Pentru o autentificare comodă via Windows Hello, UX 5400 integrează un senzor de amprentă pe butonul de pornire. O singură atingere la aprinderea laptopului va fi suficientă pentru a te conecta în contul tău de utilizator din Windows. Facilitatea ScreenPad contribuie la o experiență de utilizare premium, îmbunătățind productivitatea. ZenBook 14X OLED e recomandat pentru muncă sau divertisment oriunde ai fi. Interfața intuitivă de pe acest ScreenPad e asemănătoare celor de pe telefoanele inteligente și îți permite să optimizezi anumite fluxuri de lucru. Ecranul secundar integrat în touchpad poate fi folosit pentru a reda contextual un clip video în timp ce lucrezi pe ecranul principal sau aici vei putea amplasa fereastra de videoconferință, adică acele mituri atât de frecvente în ultima vreme. Dacă ai întrebări legate de acest laptop, lasă un comentariu mai jos. Dacă ți-a plăcut, dă un like de încurajare sau un share pentru promovare. Dacă vrei mai mult, abonează-te, vei putea primi notificare imediat ce postăm o nouă prezentare, mai ales că 2022 va fi plin de gadgeturi cool.